Luna Crăiasa. În fiecare seară mă duc la întâlnire cu o tânără frumoasă și plină de iubire. Mă așteaptă cu mințică după perdea casei, mă întâmpină voioasă și apoi plecăm de acasă. Mă întreabă curioasă, pe unde ai umblat? Te aștept de cinci minute. De deci, ce ai întârziat? Degeaba îmi cer scuze, degeaba îi explic, nici nu mă ia în seamă. Degeaba m-a agit. Ea Merge bucuroasă, mult înaintea mea. O rog să stea o clipă. Nici nu mă aude ea. Eu vreau să-i vorbesc și să-i povestesc ce am făcut în ziua când ea nu a venit. Se amuză bucuroasă, se ascunde după un nor și îmi spune He, stai cu minte, că știu tot ce ai făcut. Eu atunci îmi iau curajul și o întreb cam șovăielnic De ce ca toată ea nu vine la întâlnire? Glumește și se ascunde, iar grăbită după nor. Nu mai vorbesc chiar cu tine, fiindcă ești un trădător. Știi că eu sunt o crăioasă și vin doar pe înserat? Vrei ca să vin doar pe seară? Ok, iată, că ne-am împăcat. Eu doresc acum să aflu de ce ziua ea nu vine. Îmi face iară cu ochiul și îmi spune, mi-e dor de tine? Alerg să o prind de mână ca să o sărut nițel. Iar alergă bucuroasă. Evident că nu oprind. prind. O rog ca să mă aștepte, puțin ca să-i vorbesc. Nici nu mă bagă în seamă. Degeaba mă amăgesc. Trec orele în mare grabă, tot alergând eu să oprind. Te rog, lună mă așteaptă. Nu pot ca să mai rămân. Iată, așa îmi face în fiecare noapte. Aleargă și se joacă, știe că mie mi e place. Alerg, o strig și o caut iară s-a ascuns în nori. Te rog, lună, mă așteaptă, că eu sunt un muritor. Nu pot eu ca să te prind, nu pot ca să te alind, așa cum mult mi-aș dori dacă tu ai sta un pic. Știi cât de mult eu te iubesc? De ce vrei să mă chinuiești? De ce alergi mereu așa? Nu stai deloc să-ți spun ceva. Iar râde și se amuză, glumește și roșește și întreabă fustăcită. Știi tu câți mă adoră, câți îmi spun că mă iubesc, câți îmi spun să-i privesc, să-i ascult și să-i iubesc și să fiu a lor regină? Știi însă că mă grăbesc soarele să nu întâlnesc, că soarele orbitor, mă topește cu al său dor. Dacă vrei să mă întâlnești, vin o seară după seară, să mai stăm iar la povești, dar să nu adormi iară, când am timp să te ascult, tu ai adormit de mult și în vis iar îmi vorbești și îmi spui că mă iubești. Când vei înțelege oare că eu nu sunt oarecare, că eu sunt luna luminată, nu s ca fiecare fată. Oricât aș vrea să te ascult, crăia să sunt și n-am de gând să devin o muritoare și să fiu o oarecare. Nici tu nemuritor nu poți, nici acum, nici în alte nopți, să-mi fii soț, să-mi fii iubit și să fim noi fericiți. Du-te la căsuța ta cu portiță și cișmea și mă așteaptă că vin iară, ca în fiecare seară, vom alerga și vom glumi, uneori vom povesti, însă vreau să-ți spun acum, eu cu tine nu rămân, la răsărit voi pleca, cum soarele voi vedea și în amurg voi reveni la geam de te voi găsi. Dacă nu vei fi, voi pleca agale printre nori frumoși și stele căzătoare. Iar dacă o ploua, nu mă căuta, că nu voi veni rochea să-mi stric. Iar de ori fi nori, iar sunt pedepsită, că am vorbit cu un muritor. Nu pot veni nicio clipă.